Bună și bine v-am regăsit! V-am promis că vorbim despre mai multe parfumuri de la Twins, așa că astăzi despre asta discutăm. Însă dacă sunteți noi aici pe canal, parfumurile de la Twins se găsesc pe Dubai Collection, sunt parfumuri franțuzești și sunt inspirate din parfumuri celebre. Ei bine, eu pur și simplu am adorat cele două parfumuri pe care le am în colecție, așa arată ele full size. Au 50 de ml și am aici Mojo, primul care a intrat în colecția mea. Este inspirat de parfumul Mula Mula de la Byron și au un ambalaj superb. Știu că poate mă repet, dar v-am zis, poate sunt persoane noi aici pe canal și care nu au văzut clipurile trecute. Așa arată sticluțele. Am consumat foarte mult, deși am parfumul, este primul intrat în colecția mea, însă nu este de foarte mult timp intrat, ținând cont că am foarte multe parfumuri, am consumat mult, mult, pentru că îmi place foarte mult. Sticluțele sunt de calitate, au capac magnetic, cutiuțele la fel sunt și ele, arată foarte bine, sunt foarte elegante și minimaliste. Și vorbim aici despre, hai să începem cu Mojo, vorbim foarte pe scurt pentru că am mai vorbit despre acest parfum de foarte multe ori. Mojo este fructat, este zemos, este delicios, caramelicios, vanilat, o combinație de tot ce mai dulce în parfumul acesta, vanilie, fructe, un pic spicy de la ghimbir. Este un parfum minunat și se usucă la fel, fructat. Adică vreau să zic că este liniar parfumul, dar este minunat, chiar îmi place mult de tot și sunt parfumuri accesibile pe care le găsiți la 80 de lei pe Dubai Collection. Am și un cod de reducere, adică de 5% reducere, CC05, dacă vreți să-l folosiți o să mai aveți o mică reducere. Ei bine, următorul a fost Dia. Acesta a intrat mai recent în colecția mea și la fel arată și eticheta, doar că este puțin diferită, da. Este cumva mai mată așa, dar nu este mare diferența, foarte frumoase sunt. Dia este în acea zonă de miros ca și Mojo și el este unul fructat, suculent, zemos și delicios, doar că acesta este puțin mai pudrățel atunci când se usucă, adică nu este chiar ca și Mojo. Acesta este inspirat de parfumul Arabian Oud Solid și despre acela se spune că seamănă cu Casablanca. Ei bine, și mie mi se pare că acesta seamănă cu Casablanca de la Swiss Arabian. Și da, este o alternativă mai accesibilă și decât Arabian Oud și decât Casablanca, mai ales acum când s-a scumpit. Despre Mojo ce să mai zic, Mula Mula este un parfum foarte scump și acesta chiar mi se par de foarte bună calitate parfumurile, vă spun sincer. Și haideți să începem cu unul dintre acestea. Am aici Dun de Miel. Acesta este inspirat de parfumul Al Jazeera Magic și are ca și note în vârf mandarină și trandafir, în mijlocare mosc și vanilie și în bază are acord de lemn uscat și chișlimbar. Este un parfum cu mult trandafir, cu trandafir și vanilie. Avem așa o combinație, un trandafir dulce și cald. Și vreau să vă zic că mi este foarte cunoscut mirosul, mi-a fost cunoscut de la început, dar nu știam exact cu ce mi se pare că seamănă foarte bine și vreau să vă zic că seamănă foarte bine cu Ajvad de la Latafa. Este același miros, un miros pe care îl mai regăsim și în alte parfumuri. Este un parfum vanilat, trandafiros și lemnos, dar în același timp cald și plăcut, miroase foarte bine, dar v-am dat așa
o zonă în care să vă duceți și cu siguranță cunoașteți parfumul de la Latafa Ashwad. Ei bine, așa mi se pare că miroase acesta. Și haideți să trecem la următorul. Următorul este Bouquet Royal. Acesta este inspirat de parfumul Yves Saint Laurent Supreme Bouquet. Am impresia că este un parfum discontinuat și acesta are ca și note, în vârf note fructate, în mijloc tuberoză, ylang ylang și iasomie și în bază are ambră, mosc și patchouli. Eu am testat un parfum care seamănă foarte bine cu acesta, tot așa un parfum inspirat de Bouquet Royal și seamănă foarte bine, deși acela are un preț mai mare și mirosul mi se pare foarte frumos. Seamănă mult de tot cu acela. Da, este un parfum în care se simte o tuberoză foarte frumoasă. Nu este acea tuberoză bubblegummy așa, ci mai degrabă mă duce cu gândul la ceva migdalat și balsamic. Da, este un fructat, dar nu este genul acela de fructat lipicios sau bombonicios sau zemos, nu, mai degrabă este un parfum cald așa, floral, fructat, cald, elegant, balsamic cumva și parcă se simte și ceva gurmand acolo, la modul că toată combinația asta mă duce cumva cu gândul la migdale. La migdale, la sâmburi de ceva fructe, dar nu este amar deloc. Foarte frumos, foarte elegant, foarte cald și învăluitor, așa. Îmi place mult de tot Bouquet Royal. O să vă spun la sfârșit pe care mi le-aș cumpăra eu. Ok, trecem mai departe. Avem aici Kyoto. Kyoto este inspirat de parfumul Dior Sakura. Și eu deja le-am testat, dar vreau să-mi amintesc mirosul. Kyoto miroase a primăvară. Este primăvara într-o sticluță. El are ca și note, ia să vedem ce note are. Note verzi, în mijloc are floare de cireș japonez, trandafir, iasomie și hedion. Și în bază are mimoză, violetă și mosc alb. După mine, este un parfum, se simte exact ca și cum ai mirosi un pom înflorit. Primăvara, este primăvara într-o sticluță. Un pic amărui, exact așa cum miros florile de cireș, parcă. Da, un pic amărui. Se simte foarte, adică este destul de realist mirosul. Și știu că atunci când se usucă miroase și puțin pudrat, dar per total este un floral de primăvară. Foarte frumos, foarte frumos, îmi place mult. Și nu este prea puternic sau prea, nu știu, de obicei știți că mie îmi plac floralele mai deosebite. Ei bine, acesta chiar este unul dintre parfumurile florale care îmi place, pentru că cui nu-i place cum miroase primăvara? Sau florile acestea pe care le admirăm primăvara prin pomii fructiferi. Da, îmi place și acesta. Și mai avem aici două. Avem așa, L'Odyssée Parisien. Este inspirat de parfumul Louis Vuitton Rose de Vin. Și avem ca și note, în vârf căpșuni, zmeură, pară și bergamotă. În mijloc avem bujor, iasomie și floare de portocal. Și în bază avem mosc, patchouli și ambră. Deci, fetelor care iubiți parfumurile gurmande, eu m-am gândit că acesta este un parfum cu prea mult trandafir, dar nu m-am gândit nici o secundă că poate să fie chiar așa cum este. Delicios! Delicios! Acesta este un parfum gurmand.
un parfum gurmand fructat, miroase a fructe și parcă pe o bază de ceva caramel, ceva gurmand, sau aș putea să zic, aceste fructe sunt caramelizate. Foarte bine miroase. Mă duce un pic cu gândul la Escada, acel parfum roz, o să vi-l pun pe ecran, pe care îl am și eu și este unul frumos. Deci când se usucă, parfumul mă duce cu gândul la acela. Doar că mi se pare mai mult decât Escada, pentru că are o deschidere foarte fructată și caramelicioasă așa. De fapt, fructată și bombonicioasă, exact. Dar când se usucă, este o combinație de fructe și ceva bomboane. Îmi place mult de tot acesta. Chiar este un parfum frumos. Dar mai ales pentru cine iubește parfumurile gurmande. Se simte trandafirul în combinație cu aceste fructe, cu zmeură, dar pe o bază bombonicioasă. Îmi place mult de tot și acesta. Și ultimul parfum este acesta. Hai să vedem. Bineînțeles că el este inspirat de Dior Gridior și are ca și note bergamot și trandafir în deschidere, în mijloc are paciuli și cedru și în bază are ambră, lemn de santal și lichen. Acesta este un parfum mai serios, mai elegant, foarte interesant, dar mai greuț așa, cel puțin față de celelalte, este ceva mai complex, mai diferit. În deschidere nu știu ce miroase, simt ceva mai greu, lichen simt. Chiar mi se pare un parfum destul de lichenos. Atunci când se usucă, are niște nuanțe foarte plăcute în el. Dar acesta trebuie testat pentru că nu cred că este pe placul tuturor. V-am zis, este un parfum mai elegant și mai complex, aș spune eu. Dar lichenul acela se simte foarte bine. Acesta este un parfum care trebuie testat. Și haideți să vă spun și ceva despre preferatele mele. Deci, îmi place foarte mult Kyoto, care este un parfum floral și pe care mi l-aș cumpăra primăvara. Apoi, îmi place foarte mult Bouquet Royal. Acesta mi se pare un parfum mai versatil și v-am zis că are o parte florală foarte plăcută, mă duce cu gândul și la migdale, adică pe acesta chiar mi-l doresc în colecție. Și mai avem aici, unde a dispărut, L'Odyssée Parisien, care îmi place enorm. Deci, favoritele mele sunt acestea două, Bouquet Royal și L'Odyssée Parisien și bineînțeles Mojo și Dia, care sunt superbe. Și cam atât. Dacă aveți întrebări, spuneți-mi în comentarii și eu vă răspund. Mai aveam câteva de testat. De exemplu, mai aveam Dior Bois d'Argent, Bois Intense, inspirat de Dior Bois d'Argent. Mai aveam două parfumuri de testat, după Arabian Oud Mandavi și Arabian Oud Calemat. Apoi, după Ambre Excentric, Montal Intens Cafe nu am vrut pentru că l-am testat deja pe acesta și nu este chiar pe placul meu. Și mai aveam Feve Delicios, care la fel este unul buzi pe care intenționat nu l-am luat să-l testez. Eu sper să le testez și pe celelalte. Vă mulțumesc pentru vizionare, sper că v-a plăcut acest clip. Aștept cu mare, mare drag comentariile voastre. Noi ne vedem în curând cu un video nou, însă nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, să mă urmăriți pe Instagram și să-mi lăsați un like la acest clip dacă v-a plăcut. V-am pupat, pa, pa! Don't leave me.